Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere. În acest tutorial, vom discuta despre schimbarea joystick-urilor magnetice la controlerul PS5. Este un proces ușor, dar necesită atenție la detalii și unelte potrivite. Iată de ce ai nevoie: un set de șurubelnițe, un instrument de deschidere, un pachet de joystick-uri magnetice de înlocuire și o cârpă pentru curățare. Primul pas este să ne pregătim zona de lucru. Asigurați-vă că aveți un spațiu curat și bine luminat. Acum, să începem cu deschiderea controlerului. Folosiți șurubelnița pentru a îndepărta cei 4 șuruburi de pe partea din spate a controlerului. Este important să păstrați șuruburile într-un loc sigur pentru a nu le pierde. După ce ați îndepărtat șuruburile, utilizați instrumentul de deschidere pentru a separa cu grijă cele două jumătăți ale carcasei. Acesta poate necesita un pic de forță, dar aveți grijă să nu deteriorați clipurile de prindere. Odată ce carcasele sunt separate, vom avea acces la interiorul controlerului. Acum, trebuie să localizăm joystick-urile magnetice. Acestea sunt conectate printr-un cablu mic la placa de bază. Folosiți din nou șurubelnița pentru a desface șuruburile care fixează joystick-urile. Cu grijă, deconectați cablurile și îndepărtați joystick-urile vechi. Înainte de a instala noile joystick-uri, este recomandat să curățați zona interioară a controlerului. Folosiți cârpa pentru a îndepărta orice praf sau resturi. Acest lucru va ajuta la prevenirea problemelor viitoare. Dacă simțiți că acest lucru este prea complicat, amintește-ți că oferim diagnostic profesional fără obligații, astfel încât să poți obține ajutorul de care ai nevoie. Odată ce zona este curată, instalăm noile joystick-uri. Asigurați-vă că le conectați corect și că acestea sunt fixate bine. Reinstalați șuruburile și asigurați-vă că totul este bine strâns. După ce ați terminat, aduceți cele două jumătăți ale carcasei împreună. Asigurați-vă că toate clipurile sunt la locul lor și că nu există porțiuni libere. Ultimul pas este să reinstalați cei 4 șuruburi pe partea din spate. Acum, controlerul dumneavoastră PS5 este gata de utilizare. Dacă doriți să evitați orice fel de neplăceri legate de reparații, gândiți-vă la ridicare și livrare la domiciliu, pentru a avea o experiență fără stres. În plus, oferim ofertă înainte de reparație, astfel încât să știți exact la ce să vă așteptați. Acum că ați terminat, încercați controlerul pentru a vă asigura că totul funcționează corect. Vă mulțumim că ați urmărit acest ghid. Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere.